Băi, Cornel, ce mă faci? Vrei să mă pui pe internet, a? Da să mor dacă nu te bag pe YouTube. Te bag pe YouTube, Haleș, că vrei să auzi. Arabul să-i când îți bate, nu? Fac aici când bate. Dar mai poți să mai bagi? Da cum? Aha. Sunt client fidel. Ia bagă-mă și pe 16. Vadă pomânia. Ia mă cum. Felița lui Cornel. Doar curat poți să te găsești pe YouTube. Ia. 2 mașini, 3 mașini. Aproape mi l-a terminat și s-a hotărât că vrea să-mi fac un Audi.